jignitoare? Dar Dumneavoastră ca preot, ce sunteți dumneavoastră? Păi, dar tu știi ce înseamnă popândău? Uite, știe toată lumea. Da, preot se numește, da, preot. Da. De ce vorbiți? De ce vorbiți? Mare, De ce nu? Ce înseamnă De popândău? ce vorbiți urât asupra enoriașilor dumneavoastră? Care e enoriaș? Tu nu ești enoriaș. Păi nu ești enoriașul meu. Tu ești un popândău. Dar ce sunt eu? Nu ești fiul lui Dracu. Asta ești tu. Nu, eu cred că dumneavoastră, da, foarte, da, e foarte obraznic. De ce nu te însori cu o fată? Dar dumneavoastră știți ceea ce faceți dumneavoastră în momentul acesta, dumneavoastră? Da, ce te aduc pe calea cea bună. Cum? Asta cer. Îți spun ceea ce ești tu. Cum? Să spun boala pe care o ai în mintea ta. Pe care te-a... Hai să-l batem. Cum? Cum ca dumneavoastră ca preot